Este o după-amiază obișnuită de toamnă. Până acum, temperaturile au fost neobișnuit de ridicate pentru acest sezon. Umiditatea, în special, a fost pe măsură. Însă astăzi, de când am trezit și până acum, spre seară, a tot plouat. Nu a fost furtună, însă, măcar pentru o zi, canicula s-a mai dispersat. Este ora 18. Cel mai probabil, mergem spre casă de la facultate sau serviciu. Poate câțiva dintre noi deja am ajuns acasă, în timp ce alții sunt încă pe drum. Indiferent de mijlocul de transport pe care îl utilizăm, sunt convinsă că ne enervăm din cauza aglomerației din oraș, care, pare că pe timp de ploaie, este de 2 ori mai agravată. La ora 19 primim un ro-alert, în care aflăm că se trece la cod portocaliu de averse. Nu ne panicăm, la urma urmei suntem obișnuiți cu alerte de acest tip, date în situații în care nu era neapărat nevoie. La ora 21 suntem informați că alerta devine de tip cod roșu. Din nou, nu trezește vreun sentiment în noi. Mergem și ne culcăm. În timpul nopții, suntem treziți de o combinație de sunete, atât zgomotul de ploaie bătând în geam, cât și sunetul de picurat. Nu este un picurat simplu, precum cel din cadă, de exemplu. Pare mai degrabă strângerea unei cantități de apă dintr-un bazin. Ce este bizar însă, este faptul că felinarul de afară se reflectă în interiorul camerei noastre. De-abia atunci realizăm. Casa noastră a început să inunde. Ne ridicăm din pat și ne încălțăm, apoi ne grăbim să ne urcăm pe acoperiș. În doar câteva minute, apa crește alarmant. Ajungi pe acoperiș, vedem care este situația din teren. Mobilier, mașini, copaci smulși din rădăcini, toate plutesc haotic purtate de curenți. Vântul bate puternic, este frig, iar apa este sloi. De undeva din dreapta se aud strigătele unui bătrân. Este vecinul nostru, care a rămas blocat în locuința sa. După câteva minute, acesta nu se mai aude, semn că apa l-a răpus. O femeie cu un copil, purtați de ape, se agață de marginea acoperișului nostru. Fix în momentul în care o zărim, apele îi răpesc copilul. Încercăm să o apucăm de braț pe femeie, însă alunecăm și cădem în apă. Apa ne trage fără milă, izbindu-ne de obiecte ascunse sub suprafață. Încercăm să ne ridicăm. Luăm o gură de aer, însă apa ne împinge înapoi. Întunericul și murdăria apei ne împiedică să vedem sau să ne orientăm. Respirația devine imposibilă, iar fiecare gură de aer luată la suprafață este urmată de o altă scufundare. Simțim durerea sufocării, plămânii care parcă explodează, frigul care ne paralizează și o oboseală devastatoare. În cele din urmă, o lovitură la cap ne face să ne pierdem conștiința. Corpul nostru cedează. Suntem înghițiți complet, iar lupta noastră se oprește. Doar în momentul în care se retrag apele, autoritățile și supraviețuitorii pot evalua cu adevărat daunele materiale și pierderile de vieți omenești. Se relevă astfel imagini scoase parcă dintr-un film cu tematică apocaliptică. Mașini însumând 10 de tone, tasate în maldări. Drumuri blocate, poduri distruse. Sunt doar o parte din dezastrele cauzate de inundații. Ei bine, ceea ce pentru noi a reprezentat un banal exercițiu de imaginație a fost, de facto, realitatea cu care s-au confruntat numeroase regiuni atât în 2024, cât și în 2025. O bună parte dintre catastrofele petrecute anul trecut au avut loc în lunile septembrie și octombrie, care au fost, de altfel, cele mai devastatoare. Inundațiile nu sunt doar o consecință a lunilor de toamnă. Ele reprezintă, mai degrabă, unul dintre rezultatele încălzirii globale. Timpul ploilor s-a scurtat foarte mult. Nu mai plouă mult într-o perioadă îndelungată. În 10 minute, spre exemplu, plouă același volum de apă care ar trebui să cadă în mai multe zile. Așadar, atât sistemele de canalizare, cât și capacitatea de absorbție a solului sunt puse în dificultate. Ele nu au fost concepute pentru a reține un volum atât de mare de apă. În zonele urbane domină asfaltul. Prin urmare, sunt mai puține zone de infiltrație a apei meteorice. La nivel global, inundațiile și dezastrele legate de apă au cauzat în 2024 cel puțin 8700 de decese și au strămutat 40 de milioane de persoane. Deja nu mai putem discuta despre revenirea la clima de dinainte, ci trebuie pusă problema adaptării noastre la aceasta. Din punct de vedere al apelor meteorice, următorii ani vor fi cel puțin la fel de devastatori precum 2024.